Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Minecraft. Și dacă mă vedeți că am deja pat, sunt deja la sat, sunt așa, am filmat fără, gen, de fapt nu am filmat și nu mi-am dat seama. Dar, da, se mai întâmplă. Așa, vreau să vă spun că aici va fi un loc bun de casă. Cam să strâng mult dirt, da? Ca să nivelăm. Okay. Am strâns eu mult dirt aici, off camera. Și de-abia acum mi-am dat seama că nu filma, dar ok. Nu știu dacă nu vorbesc, dar sunt aici concentrați. Cred că o să mă duc să mai iau niște darts. Da, deci aici am spart dirt-ul, doar că mi-am dat seama că nu am filmat. Știți cum e? Greșeli de YouTuber. Hai că YouTuber sunt eu dacă e. Eu mult doar ca să-mi vreau ca să-mi fac și o căsuța. Căsuța cred că să fie din lemn deocamdată, nu din piatră, pentru că din piatră arată urât, sincer să fiu. O să revin eu când am spart tot, pentru că e plictisitor să vedeți cum sparg eu dirt. Spargând dirt am găsit coal. Deci, da, sunt norocos. Că hai să nu și luăm coal-ul. O să ne facem torțe din coal, să mergem și noi în mină. Să gravel. Măcar așa. Pac, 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 pac. Vă rog că iau coal-ul ca să... Nu știu de ce vă arăt, dar ok. Wow! Lol, ce norocos, acum chiar că sunt norocos. Am luat din prima fiind. Ok. De obicei unde găsești o bucată de coal, trebuie să fie mult coal acolo unde ești. Cum a fost la mine aici. Ok, atunci voi reveni când voi sparge și mai mult dirt. Pentru că de ce nu? Cred că am spart cam destul dirt, adică am un stack și 41. Mamă, ce era să pică în apă. Cred că o să nivelăm și acolo, dar întâi să nivelăm aici, unde ne vom face casa. Cred că voi lua nisipul ăla de acolo, pentru că am nevoie de geamuri. Să-mi spuneți în comentarii dacă vreți să fac ferme de mâncare, ferme de iron și să fac tutorial cum se face. Gen, pentru început nu vă trebuie ceva foarte wow, dar cred că n-am de ajuns dirt. Cred.
Mamă, mai trebuie doar câteva bucăți și atât. Trebuie 2 bucăți. Ok. Le iau cu mâna pentru că nu o să trebuiască doar 2 bucăți, să trebuiască mai multe bucăți, dar... Am deja level 2. Scuzați-mă dacă o să auziți niște foșnete, doar că țin eu mâna pe la microfon, ca să țin telefonul ca lumea. Și din acea cauză, da. Hai să ne punem aici în acest lucruri care nu avem nevoie de ele, deci nu avem nevoie, mizerie. Da, nu, lasă așa. Vreau să fac să pun acolo la apă, fac o mini fermă, dar mai bine nu. Okay. Am făcut și aici mina, da? Asta o să se numească mina minoasă, pentru că al nume nu mi-a venit. Asta de ce am băgat eu la pețile? 1, 2, 3. Așa. Vine noaptea, stați și să așteptând. Scuzați-mă dacă casc, dar la ora care filmez eu de-abia m-am trezit. Bine, de-abia m-am trezit de o oră, dar tot sunt adormit. Vreau să văd câtă baterie mai au. Hai de noapte, așa. Așa, acum mergem să luăm nisipul. What? Ok. Nisipul se ușor. Sărituri imposibilă. Aha. Am îndepărtat tot acest sent pentru că vreau să fie cât mai plat aici. De fapt, aici cred că nu o să-mi fac casă. Știți ce cred că o să-mi fac aici? Uitați, aici cred că o să-mi fac casa. Fix aici. Cred că degeaba am nivelat acolo. Ba nu. Bă, aici am fac unde am nivelat și aici va fi fermă. Ok, da, cea mai bună idee. Mi s-a rupt. Ok, haideți să luăm și noi dirtul. Cred că aici va fi un pic așa de mină, Doamne, numai la mine îmi stă capul. Un pic de fermă. Ok, să punem asta, n-am nevoie, nu mai am nevoie nici de asta și nici de asta. Ok, acum de asta am nevoie și cred că o să mă mai duc să fac un pic de pădurare pentru că... Da, nu avem destul lemn pentru casă. Pentru casă ne trebuie mult lemn. Bine, nu vreau să fie foarte, foarte mare, vreau să fie așa, micuță. Așa, să luăm și noi asta și asta. Și în acesta. Voi reveni eu când am destul lemn pentru că e plictisitor să mă vedeți cum tai eu mulți copaci. Ok, am revenit. După cum puteți vedea, au venit și multe oițe. Cred că o să-mi fac o mini fermă aici. Ok, haideți să ne apucăm de căsuța. Ok, deci de aici va începe casa. Colțul, dacă vă întrebați de ce la serverie, pentru că o să vedeți. Cred că o să mai fac pac și
Pac. Ăla nu a discutat acum. Deci, 1, 2, 3. Stați că mai bine fac așa. Deci, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Da, pentru că vreau să fie simetrică. 1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7 și aici fac 1, 2, 3, 4. Știu că nu e simetric cum trebuie, dar nu, știți ce? Lăsați să fac un pătrat mare și gata. Fac un pătrat mare, vreau să fac un design, dar mai bine lăsați așa. Și gata, asta e exact. Am terminat casa. Yeee! 1, 2, 3, 4, 3, 4. Ca să fie. Ok, vei reveni când am mai mult lemn. Ok, cred că avem destul lemn, adică, da. Ok, haideți să continuăm. 1, 2, 3, 3. Să mai ridic un nivel. Ne. Acoperiș vreau să fac un design mișto. Ok, e ok. Scuzați-mă, dar sunt un pic răgușit. Un piac răgușit. Ok. Din astea o să vreau să facem multe de astea. Dar nu din atât de multe. Stați. Ok, știu cum se fac. Adică, cine n-ar ști, dar... Pac. Ok, să facem din astea... Pac. Pac. Trebuie și pentru acoperiș. Mamă, îmi trebuie mult lemn. Mă scuzați, dar intră ceva peste mine. Trader! Oh my god. De plată, uite, te drept. Băi, scuzați-mi, jură. Dar eu așa fac. Iată, atâta vreau, baba, lăsați-vă. Vreau lese. Pentru că lesele sunt importante. Ok. Continuând, ok, am făcut o ușă și niște de-astea. Ok, da, acolo e o ceartă. Nu mă bag.
1, 2, 3, deci urăsc. Nu am pus pe butonul ăla de sărit. Ok, haideți să punem aici asta. Pac. Cred că unii dintre voi cred că v-ați prins deja ce design vreau să fac. Pac. Cred că mi-ajunge și lemnul pentru ce vreau să fac. Bine, nu tot. Picioarele. Știu că am zis că o să fie canal family friendly la Minecraft, n-are cum să fie family friendly Minecraft. Deci Minecraft e 18+, hai că da. Așa, și acum, cu acest design va fi așa. Cred că o știți. Va fi pac. Și tot așa. Un design mișto. Stai că știu că am ratat, nu? Ok. Mi s-a părut. Ups, m-am dus la spate. Ok, ați înțeles voi designul, dar nu o să ne ajungă tot lemnul. Op. Pac. Bine. Nu e foarte greu, e ușor, dar... Na, și aici acum fac. Da, am făcut foarte bine. Vreau să mă dau în spate și să... Da, mai bine. 1, 2, 3... Pac. Și pac. Ok, mai am 2 de astea, dar nu ne trebuie. Am chestul plin, ok, să mai facem noi 2 chesturi. Fac aici, mamă, fix de 2 chesturi. Mamă, cât loc liber am, ok. Dar oricum, cred că lucrurile importante din chestul ăsta vor fi mutate în chestul celălalt. Și o să rămână chestiile neimportante și o să le mut în casă. Ok. Haideți să vedem. Lamele astea, una a murit din păcate. Rip Maria. Nu, Maria. Gina. Trebuie un topor. Și îmi trebuie și bețe. Superb. Sup și erb, dacă mă înțelegeți. Dar bețe am aici. Ok. Uite, am și dirt, lol. Da, eu sunt mai neatent la detaliile astea, cred că pun așa. Fac... nu mă interesează chestia, dacă știu să craftez și singur. Mi-am craftat 2. Pentru că trebuie să este. Trebuie să este și trebuie să fie. Ok. Mai acoperișul și cred... Na. Deci, na. Deci n-am făcut bine.
Nu vine să cred că n-am făcut bine. N-am făcut bine. Mă întrebați de ce n-am făcut bine? Da, că vă arăt imediat. Vedeți cum se vede de jos? Nu, trebuie să fie altcumva aici jos. Stați, dacă nu mă înșel, trebuie să fie ceva de genul. Stați. În fine, lăsăm așa. În fine, acum. Ok, voi reveni eu când am mai mult lemn, pentru că acum n-am deloc și să mai mă duc să fac, să mai fac pe pădurarul. Revin imediat. Așa, am defrișat pădurea amazoniană. Hopa. Ei, hai că urcăm de aici. Trebuie să punem aici. Ok. Cam de jucat acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, butonul de subscribe. Stați un pic. Da, mă scuzați, uitați și cineva peste mine în cameră. Ok. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, butonul de subscribe, să-mi dați un share, să intrați pe canalul lui Dădac, să dați și un like, un subscribe și un share. Eu am fost Andrei, iar acesta a fost episodul cu Minecraft, primul episod. Pa, pa!